Engleza pentru începători, lecția 23, partea 1. Să începem cu câteva cuvinte legate de natură. Ascultați și repetați. Earth, Pământ, continent, continent, land, uscat, pământ, câmp, teren, valley, vale, mountain, munte, region, regiune, ținut, zonă, source, izvor, sursă, canal, canal, Europe, Europa, lake, lac, ocean, ocean, sea, mare, harbour, port, the Danube, Dunărea, river, râu, fluviu. Iată cuvintele noi în propoziții. There are 7 continents on the earth. Pe pământ sunt 7 continente. I was happy when I saw the land. Am fost fericit când am văzut uscatul. Our town is in a valley. Orașul nostru este într-o vale. Are there many mountains in Europe? Sunt mulți munți în Europa? What is the name of this region? Care este numele acestui ținut? We want to find the source of the Danube. Vrem să găsim izvorul Dunării. How wide is this canal? Cât de larg este acest canal? We live next to a beautiful lake. Locuim lângă un lac minunat. What oceans do you know? Ce oceane cunoști? I have never seen the sea. Nu am văzut niciodată marea. Has Bucharest a harbour? Bucureștiul are port? This is a very narrow river. Acesta este un râu foarte îngust. În continuare, completați următoarele propoziții cu cuvintele care lipsesc. Oceanele sunt foarte mari. Are very big. Oceans are very big. Această informație provine dintr-o sursă bună. This information is from a good source. România are porturi moderne? Has Romania modern harbors? Acest animal trăiește pe uscat. This animal lives on the land. Noi am petrecut o săptămână în regiunea aceea. We spent a week in that region. Pământul este foarte mare? Is the earth very large? Multe animale au nevoie de mare pentru a trăi. Many animals need to live. Many animals need the sea to live. Sunt doar câțiva munți în această țară. There are few in this country. There are few mountains in this country. Acest canal este foarte îngust. This is very narrow. This canal is very narrow. Primăvara, Valea Dunării arată minunat. In spring, looks beautiful. In spring, the valley of the Danube looks beautiful. Continentul nostru se numește Europa. Our continent is called Europe. Ei s-au dus la lac cu autobuzul. They went by bus
They went to the lake by bus. Acest râu este în Anglia? Is this in England? Is this river in England? Să învățăm câteva verbe, după care este obligatorie folosirea gerunziului. To hate. A urâ, a dușmăni. To go on. A continua, a merge mai departe. To finish. A sfârși, a termina. To prefer. A prefera, a-i place mai mult. To continue. A continua, a urma, a duce mai departe. To give up. A abandona, a renunța, a se lăsa de. Iată cum se folosesc aceste verbe împreună cu gerunziul. Many children hate going to school. Mulți copii urăsc să meargă la școală. They went on working. Au continuat să lucreze. Have you finished reading? Ai terminat de citit? He prefers leaving early. El preferă să plece de vreme. They continued learning. Au continuat să învețe. I have given up smoking. M-am lăsat de fumat. Completați propozițiile englezești cu forma corespunzătoare a verbelor împreună cu gerunziul. Ea preferă să meargă cu trenul. She by train. She prefers going by train. Ei au continuat să vorbească. They went on talking. Urăsc să mă scol de vreme. Early. I hate getting up early. Au continuat învățarea limbii engleze. English. They continued learning English. Ai terminat de șters pe jos? Have you the floor? Have you finished mopping the floor? Nu pot să renunț acum la cântat. I can't now. I can't give up singing now. Iar acum să învățăm câteva cuvinte noi. Main. Principal, esențial. Shallow. Puțin adânc. Mountainous. Muntos, de munte. Deep. Adânc. Vast. Vast, foarte mare. Flat. Plat, întins, neted. În exercițiul următor, cuvintele noi apar într-un dialog. Ascultați cu atenție. Where do you live? Where do you live? I live in a mountainous region. Do you live in the mountains? No, in a valley. Is it deep? No, it is shallow, but very vast, and the source of the Danube is in my valley. Is the Danube the main river in Romania? Yes, it is. And what about you? Where do you live? I live in a flat region in the east of Romania. Acum ascultați separat fiecare propoziție. Where do you live? Unde locuiești? I live in a mountainous region. Locuiesc într-o regiune muntoasă. Do you live in the mountains? Locuiești la munte? No, in a valley. Nu, într-o vale. Is it deep? Este adâncă? No, it is shallow, but very vast. Nu, este puțin adâncă, dar foarte întinsă. And the source of the Danube is in my valley. Și izvorul Dunării este în valea mea. Is the Danube the main river of Romania? Dunărea este fluviul cel mai mare al României?
Yes, it is. And what about you? Da. Iar tu ce mai faci? Where do you live? Unde locuiești? I live in a flat region in the east of Romania. Trăiesc într-o regiune de câmpie din estul României. În exercițiul următor, completați cuvintele corespunzătoare în propozițiile din limba engleză. Oceanele nu sunt puțin adânci. Oceans aren't shallow. În acești munți sunt văi întinse. There are valleys in these mountains. There are vast valleys in these mountains. Locuim într-o regiune de câmpie. We live in a region. We live in a flat region. Acesta este canalul principal. This is the canal. This is the main canal. Porturile trebuie să fie adânci. Harbors must be deep. România este o țară muntoasă? Is Romania a country? Is Romania a mountainous country? Acum, traduceți următoarele propoziții în limba engleză, folosind construcția To have got. Ei au 2 case. They have got 2 houses. Ea nu are câine. She has got no dog. Ai puțin timp? Have you got any time? De ce nu ai perdele? Why haven't you got any curtains? Iată acum câteva verbe noi. To lie. A sta culcat, a zace. To steal. A fura. To cost. A costa. To mean. A însemna, a avea de gând. To swim. A nota. To throw. A arunca, a zvârli. To throw out. A arunca, a scoate afară. To laugh at. A râde. Iată verbele în propoziții. The book lay on the floor. Cartea zace pe podea. His car has been stolen. Mașina lui a fost furată. They threw out the old magazines. Au aruncat revistele vechi. It cost me nothing to get it. Nu mă costă nimic să obțin asta. It has always meant the same. A însemnat întotdeauna același lucru. They swam across the canal. Au înodat de-a lungul canalului. În continuare, completați cu forma corespunzătoare a verbelor următoare propoziții în limba engleză. Cât te-a costat asta? How much did it you? How much did it cost you? Trebuie să aruncăm aceste lucruri. We must these things. We must throw out these things. Ei mi-au furat toate instrumentele. They, all my tools. They stole all my tools. De ce zace asta aici? Why is it here? Why is it lying here? Asta înseamnă că totul e pierdut. That everything is lost. This means that everything is lost. Ai notat adesea în lac? Did you often in the lake? Did you often swim in the lake? Ea a aruncat cheile pe masă. The keys on the table.
She threw the keys on the table. Ești atât de amabil să conduci mașina? Do you mind the car? Do you mind driving the car? Nu mă deranjează că scriu această scrisoare. I don't mind this letter. I don't mind writing this letter. Nu mă pot abține să cumpăr cărți noi. I can't help new books. I can't help buying new books. Nu se poate ști ce va face el. There is no what he will do. There is no saying what he will do. Nu merită să-i spunem. It's no good him about it. It's no good telling him about it. Ascultați cu atenție următoarele propoziții. If I had time, I would come to you. Dacă aș avea timp, aș veni la tine. She would write a letter if she had a pen. Ea ar scrie o scrisoare dacă ar avea un stilou. Acum, introduceți formele corespunzătoare ale verbelor în următoarele propoziții. Dacă ar costa mai puțin, aș cumpăra asta. If it less, it. If it cost less, I would buy it. Dacă am avea bani, am cina la restaurant. If we dinners at a restaurant. If we had money, we would have dinners at a restaurant. În locul tău m-aș lăsa de fumat. If I smoking. If I were you, I would give up smoking. În încheiere, traduceți propozițiile în limba engleză. România este în Europa. Romania is in Europe. Acesta este cel mai înalt munte în America. This is the highest mountain in America. Vrei să locuiești în apropierea mării? Do you want to live near the sea? Acesta este cel mai mare uscat pe pământ. This is the largest land on earth. Sunt o mulțime de canale în Anglia. There are a lot of canals in England. Dacă l-aș urî, nu l-aș vizita. If I hated him, I would not visit him. Vreau să continui studiul. I want to continue learning. Când vei termina cina, vom merge la lac. When you finish dinner, we will go to the lake. Prefer să not în râu. I prefer swimming in the river. Cărțile tale zac acum pe masă, în cameră. Your books are lying on the table in the room now. Ce vrei să spui? What do you mean? Nu are rost să cumperi mâncăruri scumpe. It's no good buying expensive food. Ești atât de amabil să te uiți la această piesă? Do you mind watching this play? În locul tău, ei nu i-aș vorbi despre asta. If I were you, I would not tell her about it. Nu mă pot abține să nu râd. I cannot help laughing. Lecția 23, partea a doua. Începem lecția cu învățarea cuvintelor noi. Ascultați și repetați. City. Oraș. Capital. Capitală. Inhabitant. Locuitor, locatar. One-way street. Stradă cu sens unic.
outskirts, periferie, center, centru, slums, cartier sărăcăcios, suburbs, suburbie, periferie, department store, magazin, town hall, primărie, zoo, grădină zoologică, thoroughfare, arteră principală de circulație, strada principală, million, milion, noise, zgomot, călăgie. Iată cuvintele noi într-un dialog. Ascultați cu atenție. Do you like living in London? It's a big city. Yes, there are 9 million inhabitants here. London is the capital of England. Is your house in the center? Oh no, I live in the suburbs. My house is in a quiet one-way street. I live in the outskirts of a small town. Do you like it? No, I don't. There are slums near my street, and there is a thoroughfare next to my house. There is always a lot of noise. Are there any department stores in your town? No, we have only small shops near the town hall, but we have a big, beautiful zoo. We can go to London Zoo now. It's only 3 streets from here. Să urmărim fiecare propoziție separat. Do you like living in London? Îți place să trăiești la Londra? It's a big city. Este un oraș mare. Yes, there are 9 million inhabitants here. Da, sunt 9 milioane de locuitori aici. London is the capital of England. Londra este capitala Angliei. Is your house in the center? Casa ta este în centru? Oh no, I live in the suburbs. Oh, nu, locuiesc în suburbie. My house is in a quiet one-way street. Casa mea este într-o stradă liniștită cu sens unic. I live in the outskirts of a small town. Locuiesc la periferia unui oraș mic. Do you like it? Îți place acolo? No, I don't. Nu. There are slums near my street. Sunt cartiere sărăcăcioase în apropierea străzii mele. And there is a thoroughfare next to my house. Și este o stradă principală lângă casa mea. There is always a lot of noise. Este întotdeauna mult zgomot. Are there any department stores in your town? Sunt magazine mari în orașul tău? No, we have only small shops near the town hall. Nu, avem doar magazine mici în apropierea primăriei. But we have a big and beautiful zoo. Dar avem o grădină zoologică mare și minunată. We can go to London Zoo now. Putem merge acum la grădina zoologică din Londra. It's only 3 streets from here. Este doar la 3 străzi de aici. Completați cuvintele care lipsesc în următoarele propoziții în limba engleză. Sunt multe străzi cu sens unic aici? Are there many here? Are there many one-way streets here? Aceasta este cea mai importantă stradă principală a acestui oraș. This is the main of this town. This is the main thoroughfare of this town. Londra este un oraș mare. London is a large city. Faci des cumpărături în acest magazin? Do you often do shopping in this? Do you often do shopping in this department store? Este veche această primărie? Is this old? Is this town hall old? Bucureștiul este capitala României. The
of Romania is Bucharest. The capital of Romania is Bucharest. Locuitorilor le place să meargă vara la munte. They like to go to the mountains in summer. The inhabitants like to go to the mountains in summer. Nu sunt cartiere sărăcăcioase în acest oraș. There are no in this town. There are no slums in this town. În suburbii sunt puține birouri. There are few offices in the suburbs. Copiilor le place să meargă la grădina zoologică. Children like going to the zoo. Gara este în centrul orașului. The railway station is of the city. The railway station is in the center of the city. Nu vreau să locuiesc la periferia orașului. I don't want to live in the outskirts. Ce este zgomotul acesta? What is that? What is that noise? Să exersăm pronumele interogativ. What? Ce? Ascultați cu atenție următoarele propoziții. What happened yesterday? Ce s-a întâmplat ieri? What is behind this mountain? Ce este în spatele acestui munte? What grows in your garden? Ce crește în grădina ta? What color is the sea? Ce culoare are marea? What mountains do you like? Ce fel de munți îți plac? What did you see then? Ce ai văzut atunci? Acum traduceți în limba engleză următoarele propoziții. Ce scrie acum? What are you writing now? Ce a lăsat el? What did he leave? Ce trăiește pe lună? What lives on the moon? La ce mașină se referă el? What car does he mean? Iată acum câteva cuvinte noi. On foot. Pe jos. Crowded. Aglomerat. Deserted. Părăsit. Pustiu. Gol. Impressive. Impresionant. Horrible. Oribil. Groaznic. Industrial. Industrial. Iată cuvintele noi în propoziții. I usually go to work on foot. De obicei, merg la lucru pe jos. The streets are crowded all day. Străzile sunt aglomerate toată ziua. At night they are deserted. Noaptea, ele sunt pustii. There are impressive buildings in the capital. În capitală sunt clădiri impresionante. The slums are horrible. Cartierele sărace sunt oribile. We live in an industrial town. Locuim într-un oraș industrial. În continuare, completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Străzile orașului sunt deseori pustii. The streets of the city are often deserted. Când este vreme frumoasă, merg întotdeauna pe jos. I always go when the weather is nice. I always go on foot when the weather is nice. El a văzut ieri un accident groaznic. He saw an accident yesterday. He saw a horrible accident yesterday. Această primărie este impresionantă. This town hall is impressive. Această piață este întotdeauna aglomerată. This square is always crowded.
Orașele industriale nu sunt frumoase. Towns are not beautiful. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Ce pantaloni frumoși! What nice trousers. Ce întrebare dificilă! What a difficult question. Ce vreme! What weather. Ce mașină rapidă! What a fast car. Ce mere delicioase! What delicious apples. Iată acum un grup de verbe noi. To cross. A traversa, a străbate, a trece. To depart. A pleca, a porni. To break. A sparge, a sfărâma, a rupe. To draw. A desena, a trasa, a trage. To forbid. A opri, a interzice, a împiedica. To feed. A hrăni. To reach. A ajunge, a atinge, a sosi la. Iată cum se folosesc verbele noi în propoziții. They crossed the street. Ei au traversat strada. She has already departed. Ea a plecat deja. Has she reached her destination yet? A ajuns ea deja la destinație? My son loves to draw ships. Fiului meu îi place să deseneze vapoare. Father forbade me to go there with him. Tata mi-a interzis să merg acolo cu el. Have you fed the animals yet? Ai hrănit deja animalele? Acum completați propozițiile în limba engleză cu forma corespunzătoare a verbului. Ea și-a rupt brațul când a căzut. Her arm when she fell. She broke her arm when she fell. Traversați strada doar pe trecerea pentru pietoni. The street only at a zebra crossing. Cross the street only at a zebra crossing. Am hrănit animalele după micul dejun. The animals after breakfast. I fed the animals after breakfast. Ce ai desenat acolo? What have you there? What have you drawn there? Ei au plecat la 7. They at 7. They departed at 7. Au ajuns la Londra? Have they London? Have they reached London? Părinții mei îmi interzic totul. My parents me everything. My parents forbid me everything. Acum traduceți în limba engleză. Ei au continuat lucrul toată noaptea. They went on working all night. Bicicleta acestui copil a fost furată. This child's bicycle has been stolen. Te-ai lăsat de fumat? Have you given up smoking? Eu am 3 pisici. I have got 3 cats. El preferă să meargă pe jos. He prefers going on foot. Ce străzi aglomerate! What crowded streets! Acum nu are rost să plecăm. It's no good departing now. Nu se știe ce regiuni vom vizita. There is no saying which regions we will visit. În grădinile zoologice, hrănirea animalelor este interzisă. In zoos, feeding the animals is forbidden. Nu m-am putut abține să nu zâmbesc când am văzut după atâția ani. I could not help smiling when I saw him after many years. El urăște să locuiască în acest oraș industrial. He hates living in this industrial town. Ce s-a întâmplat? What happened? Ce ai pierdut? What did you lose? Ești atât de amabil să-mi împrumuți bani? Do you mind lending me money? În încheiere, iată exercițiul de pronunție. Ascultați cu atenție. A.
hate, break, main, way, lake, or draw, source, hall, call, door, shallow, flat, hat, cat, capital, vast, harbour, depart, arm, task.